Ficăm pe la comanda Țică. Scorpia rusă. Scorpia noară. Azo mari întâlnă Scorpia mrodiniani. Arec rusi. Elam zic nerec ruseni. Primera rundă Țică. Mora hala rusnek hala nuaram kuranga etnian nasa Țică akor zeng nuara Sifagio asa zo faga mrodi Scorpio noara do faga akor zeng Deuxième round Țică. Comando Scorpio rusnek noară. Primera rund tată Scorpio noară. Elam zic jolase. Ek kaima. Nasa Țică. Deuxième round. Azo aveți copii Scorpio tinian. Onde? Forse! Quella fa qua! Ani tsuaka! Similar a Wagner. Para o Scorpio Țică. Rusnek noară. Bola tată fu noară tan de muito. Jolase. Ila trample la ampla po. Sim. Deuxième round Rosa Țică. Ce se putea fare? Nami ambil fuflang Scorpio. Aswa be mesga kopin Scorpio tem na ronya nam la merieri. Pas. Thank you.